Salut și bun venit la acest tutorial unde să continuăm adăugarea de produse și noi deja am adăugat în tutorialul anterior un produs cu o simplă variație unde nu există tip de opțiune de a selecta culoare sau mărime. Ce vom face acum? Nu o să adăugăm un nou produs, ci o să modificăm produsul actual să ne permită ca și utilizatorul să aleagă între culori și mărimi. Și vom merge la sistemul de produse, unde vom avea toate produsele. O să găsim produsul nostru și o să facem o editează. O să dăm click pe editează, facem editare. Iar aici, puțin mai jos, avem opțiunea unui produs. Ce tip de produs avem noi. Și la tipul de produs avem produs simplu, unde sunt singur produs, nu există niciun fel de combinație. Sau avem produs dacă sunt produse grupate, sau produse externe prin partea de afiliere, sau produse variabile. În acest caz avem produse variabile, unde automat ne-a schimbat puțin opțiunile. După ce am selectat opțiunea produse variabile, mergem la atribute, care le-am adăugat în primul nostru tutorial despre secțiunea produse. La atribute putem adăuga una manuală noi sau putem folosi pe cele adăugate deja în sistem pentru a face acest proces mult mai eficient. Vom adăuga culoare, iar în culoare ne putem selecta de aici culorile pe care noi le avem. Da? Și atunci ce voi face în acest caz? Eu știu că am 4 culori disponibile și am albastru, bleu marin, portocaliu și verde. Și voi selecta albastru, bleu marin, portocaliu, care am dat click pe el, bineînțeles, am dat click pe celălalt. Așa, apoi tot timpul să dau click, așa, și apoi verde, bineînțeles. Acum că le-am selectat, avem și opțiunea dacă va fi folosit pentru variație și o să spun că da, va fi folosit pentru variație. Iar apoi următoarea opțiune pe care voi adăuga este bineînțeles mărimea. Iar la mărime nu o să selectez toate mărimile ca să nu vă pierd timpul în acest tutorial, ci voi selecta o singură mărime. Haideți să le selectăm pe amândouă, că e mai bine așa. Și avem S și M, da? Din nou aceeași opțiune folosită pentru variabile și noi zicem că da. Apoi mergem la variații. Iar la variații noi putem adăuga noi una singură. Adică ce înseamnă, dacă dăm click aici, putem spune că la această variație avem culoare albastră cu această singură mărime. Dacă nu dorim acest lucru, noi putem lăsa sistemul să facă o generare pentru noi. Și voi spune da, vreau să-mi creezi tu, pentru că am stoc pentru fiecare mărime și pentru fiecare culoare. Și în acest caz sistemul mi-a adăugat în mod automat 8 bucăți. Ceea ce înseamnă că eu am 2 modele pe albastru, 2 mărimi pe albastru, 2 pe bleu marin, 2 pe portocaliu, 2 pe verde. Și voi începe cu albastru, unde îl voi configura. Și va fi necesar, bineînțeles, să-mi selectez poza produsului, care am selectat-o, adana asta greșită, nu este cea de care avem nevoie. Și nu poate să dea să șterg, este în regulă. Și voi merge din nou pe produs și voi adăuga poza mea. Aici. Așa, după ce mi s-a încărcat poza, bineînțeles, o să dau același nume. O să pun codul produsului meu, este automat, nu știu, int 01M, pentru că asta este mărimea și o să copiez acest lucru și o să mă duc la fiecare produs și o să-i pun același lucru. Iar aici avem, bineînțeles, 02, că asta este codul produsului nostru și mărimea, ca să ne fie mai ușor să le identificăm. Să punem același lucru și aici și o să o repetăm asta până jos. Bineînțeles, să facem același lucru și la verde, unde se pune că verde este numărul 4 și este mărimea M și bineînțeles să facem MS. Dacă toate au același preț sau prețurile diferă la fiecare, bineînțeles să facem același lucru, să punem un preț la fiecare. Iar prețul nostru este 15 lei, 15 lei, 15 lei, 15 lei și tot așa continuăm până jos. Iar după cum am arătat în pasul anterior, în cazul în care unul dintre aceste produse doriți să aibă un preț promoțional, de aici setați acest lucru și de aici puteți și programa produsul să aibă un preț promoțional. Noi nu dorim acest lucru. Bineînțeles, eu mai am de setat poză și la următorul produs. Iar următorul este bleu marin, care nu suntem acum, din nou încă o dată. Și apoi următorul l-am pe cel portocaliu, care nu l-am încărcat încă și îl voi încărca acum. Țineți minte să vă uitați la tutorialul despre
partea de articole, pentru că acolo o să discutăm și am discutat despre partea de optimizare SEO la produs. Noi am discutat puțin și la adăugarea produsului, dar în mod mai mult detaliat am discutat la adăugarea de articol. Pentru că la partea de articol am discutat și despre optimizarea pozelor. După cum observați, pozele mele sunt destul de optimizate a 102 KB, adică nu sunt foarte mari, ceea ce înseamnă că pe mobil se vor încărca foarte rapid. Iar acum că am sentat toate informațiile la produsele noastre, dacă avem stoc la produse, putem bifa opțiunea și putem spune că avem, nu știu, o bucată din fiecare. Da, și atunci noi nu dăm voie clientului să comande mai mult decât ne permitem. Și atunci am salvat produsul respectiv. Și acum că s-a salvat produsul nostru cu combinațiile, o să vedem și ce se întâmplă. Și dacă facem un refresh la produs, o să vedeți că avem două opțiuni în plus. Avem dreptul de a alege o culoare și o mărime. Și o să zicem că avem, nu știu, o culoare permanent și zicem că avem S. Și uite așa s-a schimbat, da? Și aici avem stoc epuizate și nu putem comanda acest produs. Nu pe mărimea asta, nici aici nu avem stoc. Păi ia să aici avem stoc, aici avem două în stoc. Deci la astea le putem comanda, da? Iar când dăm pe vizualizarea coșului nostru, ne spune automat că am ales tricou style, culoarea portocaliu și mărimea S. Așa administrăm în produsul nostru diferite combinații. În cazul în care aveți un produs care pe o culoare, aveți tricouri, luăm un exemplu, și aveți două culori, luăm alb și negru. Iar la alb avem 3 mărimi și la 4 avem 5 mărimi, la negru, pardon, avem 5 mărimi. Deci alb avem 3 mărimi și la negru 5 mărimi. Ce se întâmplă dacă mergem la variații, la atribute, pardon, ne putem adăuga toate mărimile de aici, adică cele 5 mărimi și cele două culori, dar la variații, ce unde să putem genera automat, ce se întâmplă, o să ne facă, sistemul să ne facă automat 5 pentru alb și 5 pentru negru, cu toate că noi la alb avem decât 3. Posibilitatea este să le ștergem pe celelalte două de care nu avem nevoie sau, în cazul ăsta, să le adăugăm manual, una câte una, cum am făcut în pasul anterior. Și făcând acest lucru, cum am făcut în primul pas, în pasul anterior, noi adăugăm individual doar mărimile și culorile pe care le avem în stoc. Deci, în concluzie, cam așa se configurează un produs în momentul în care acest produs este un produs pe bază de mai multe mărimi, mai multe culori, pe bază de configurație. În cazul în care aveți puci, același lucru se aplică, la haine se aplică același lucru, la diferite produse aplicăm aceeași structură. Cam atâta pentru acest tutorial. Deci așa am bifat și partea de categorie, partea de produse și partea de multiple opțiuni pe produs. Și o să adăugăm în următorul tutorial să discutăm puțin și despre partea de produse virtuale. Dar partea de produse virtuale se aplică doar celor care vând cărți electronice sau diferite reviste sau alt tip de produse pe bază de descărcare de download. Acest lucru nu se aplică pentru produsele fizice.